Salut! Numele meu este Ștefan și astăzi suntem pe seria Minecraft Caverii. Și am o veste proastă. Acest sniffer a crescut și când a crescut l-a omorât și pe celălalt sniffer. Și așa că trebuie să mergem să mai căutăm unul. Zici tu ceva, băi Alex, băi. Că... Păi nu se poate așa ceva, men. Apropo, am omorât și niște vaci. Nu o să vă zic ce s-a spus, o să vă zic 3 cuvinte. Creeper, explozie și satisfăcător. Hai să vă zic de ce. Păi când a explodat primul țar, că au ieșit toate. Și după aia le țineam eu cu fân să vină după mine. Și a venit un creeper și a zis, bă, dar noi mai avem nevoie doar de încă 2 vaci. Hai! Și a intrat un creeper în ele și au murit toate. Mia! Așa s-a auzit. A fost cel... Da, concursul de diamante. Astăzi vom face concurs de diamante. Cine ține pickaxe-ul de diamond? Cine câștigă diamantele? Fii atent, să-ți iei pickaxe și lucrare. 3 pickaxe-uri pe stone și lucrare. Pe... Da, mă, dar stai un pic, că eu nu mai găsesc structurile cu nisipul suspicios. Alexandru zice că acum începe concursul de diamante. Stai un pic, Fram. Păi, bă, oamenii vor să vadă competiție între noi, nu pot să te vadă pe tine cu structura. Ok, hai la concurs! Mâncare, nici nu trebuie să... Ți-ai luat și tu vreo 2 steak-uri de cookie? Mi-am luat. Bă, da torțe. Am eu torțe. Câte? Am... Fii atent, fac așa. În 15 cărbune, mai păstrez 5. Pe să pot... Hai, lasă. Vezi că fă pickaxe-uri de iron. Misiune, găsește mina lui Alex. Dar mereu ți-o caut pe aia, sunt uituc și prost. Regulă, n-am nevoie să căutăm diamante în chei, doar din minat. Ok. Am un chest la mine. De ce naibii am chest la mine? Dăm și mie odată dăm și mie torțe. Stau. Uite chiar acum asta. Ia. Fii atent. Eu n-am armura pe mine, mi-am pus-o în ăla, în fine. Uite, tu stai în stânga și în dreapta, concursul începe acum. Mai avem până la minus 59. Stai un pic, Alex, oprește-te. Oprește-te chiar acum. Vrei să facem pentru fiecare minereu câteva puncte? Bine, am găsit 12 lapis. Stai un pic. Deci, pentru un șir găsit, de exemplu, tu ai găsit 12 lapis, ți se pune decât... O să vezi tu. Deci, diamantele conțin 15 puncte, ok? Notezi pe foaie, stai un pic, notezi pe foaie. Nu notezi pe foaie, Alex, deci 15 puncte egal diamante, gold. 5 puncte. Ce? Ce-ai zis? What the fuck? Dacă găsești într-un singur loc 10 gold, nu o să ai 50 de puncte. O să ai doar 5. Ok, hai. Deci, stai un pic. Diamante 15, gold 10, iron 7 și orice alt minereu 5. Deci tu ai 5-0 până acum. Uite-te ce aveam la mine. Nu se pune. Hai. Am început de mult.
Nu mai săpa, că e lac de lavă la tine. Știi, stau așa, fără să stau și stau cu fac. Stai un pic. Fix acolo e lavă. Unde? Deci, Doamne, ce bine că am găsit balta asta de lavă. Găleată n-avem, că intrăm în nether. Astupo. Și continuăm. Uite, mai fac eu o portiță pe aici. Poate va fi cu noroc, poate că aici sunt diamantele. Eu mai încoace. Ce faci, bă? Sapi? Ok, eu sap aici. Și vezi că mai avem puțin. Și, oficial, eu sunt la minus 59. Am crezut că ai găsit ceva. Mamă, mai am decât un pickaxe de iron. Ok. Am ajuns la bacon. Păi nu mai săpa, bă, că ai trecut de minus 59. Ai trecut, nenea. Ești trecut de acolo. Așa. Hai. Dar tu vezi că display-ul ăsta e diferit de ăsta? What? Eu abia acum am aflat. Trebuie să închid. Ok. Ok, Alexandru a ieșit un pic pe pauză și eu o să-l aștept. O să mai sap puțin. Coboară până jos. Face el ceva. Nu știu. Coboară. Noi o să-l așteptăm. Cobor sau ce faci? Trișăm un pic? Ziceți, trișăm un pic? Trișăm, haideți un pic. Până la urmă are și avans cu lapis lazuri. Sper că nu mi-a făcut farsă. Aici nu găsesc nimic. Da. Ok. Lăsați așa. Alex a venit. Și haideți să-i arătăm lacul de lavă pe care l-am găsit. Te-ai mai minat? Am mai minat puțin, da. Ți-ai mai găsit ceva minereu? Nu. Eu vezi că mă duc mai... Nu! Ai grijă! Mor! Păi și ce facem acum? Astupă. Ce? Păi și eu pe unde mai sap? Sap aici? Da, unde vrei, că de acum suntem la minus 59, să avem absolut unde vrei. Să sap și tu pe aici odată cu mine, stai. Deci eu m-am dus două mai la... Sapă și tu pe aici. Tu sapi încolo, ok. Deci să facem terapie, așa că ne trebuie... Mamă, da, bă, cât de uituc să fiu. Am găsit redstone. All chart minereu cât era? 5? Deci este 5 până acum. Ok. 5 la 5. O să numerotez și eu acolo pe fundal. O să numerotez ce minereu am găsit. Și chestii de-astea. Știi de ce am pus cu puncte, Alex? Ca să nu te abții tu să zici ai găsit 12 diamante și după aia să nu zici nimic. Haide cu diamantele să facem 15 puncte. Bă, nu mai găsesc nimic. Mi-a zis Alex o teorie chiar acum. Căci că lângă redstone sunt diamante. Cea mai mare minciună. Bă, vezi că mie mi se sparge pickaxe-ul. Întâmpină o problemă, gravel-ul. Da, aia e. Băieți, și fete, eu m-am supărat. Și așa că minez 2 cu 2. Na, să vedem ce mai e și Alex. Și vezi că mi se sparge pickaxe-ul. Adică minez 2 cu 2. Ai că minez 2 rânduri în loc de 1. Și da, pickaxe-ul meu se duce pe apa Simbetei. Hai că poate prind ceva live chiar acum. Hai cu diamantele.
Diamante, diamante. Bă, noi poate găsim deep slate coal și nu-l vedem. Și se sparge. Redstone! Am găsit redstone! Doar că n-am cu ce să-l minez. Deci dacă îl minezi tu... Hai, Alex, mi s-a spart pickaxe-ul. Păi, hai, mergem să ne luăm? Da, merge să ne luăm. Uitați-l pe hoț! A minat redstone-ul, hoțul. Nu ți se pune, să știi. Da. Nu ți se pune, mie mi se pune. Da, nu, am comentat și doar. Hoțul. Hai, ne face pickaxe-uri. M-am gândit și am spus, ne gândim că cum să se oprească challenge-ul. Challenge-ul se oprește când se sparg toate pickaxe-urile. Tu mai ai vreun pickaxe? Păi, mai am așa, unul de iron și unul de stone. Bun, tu îți mai faci unul de stone și încă unul de stone și eu îmi fac unul de iron și două de stone. Sau ne facem noi nouțe, noi nouțe. Noi nouțe, hai să ne facem noi nouțe. Ok, ne facem noi și... Facem așa, 4 de fiecare de stone, că avem de unde, 4, deci 8 de stone. Și de iron, 1. 8 de stone și 1 de iron. Nu, mă, 4 de stone și 1 de iron. 4 de stone și 1 de iron, ok. Ok, am ajuns aici. Nu prea avem bețe, Alex. Mamă, cât lapis avem. Sau las. Ce? Ia de aici, ia 30 de beți. Cum, bă? Ce-ai făcut? În fine. Bă, Alex, dar vezi să nu trișezi să-ți faci mai multe, ok? Nu, că e compus proiect aici. Ok. Dacă tot mai înălțați făcuțe. Plecăm din nou la minat. Dăm, stai să ajung și eu acolo să... Deci am 10-5, ok? Este 10-5. Stai un pic să iau tot restul. Dar vezi pe ăla de aia, să te păstrezi pentru minereu. Ah, ce dor mi-era să... Doamne, ce dor mi-era să sparg. Oh. Deci eu lui Alexandru i-am făcut remontada, 10-5. Ho, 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 ho. Torențialos. Alex a găsit iron. Cât era iron-ul? 5? 7? Nu era mai mult, ca 7, dar... 7. Deci este 10 la 12. 12 la 10. Oh, trebuie să revin. Ce înseamnă smoothing light? Am dat de lavă. 50 de puncte. Ce înseamnă smoothing? Nu știu. Ok. Primul pickaxe s-a spart. Mă duc mai încolo, bă, că nu prea mai găsesc. Asta e față. Nu știu ce înseamnă smoothing, dar am dat off. Nu știu ce înseamnă. Unde scrie? La video... video settings. Deci mi-a băgat acum un cave sound de m-am speriat. De-aia e vreo diferență? Am dat cu brightness, nu știu ce am făcut. Bă, cade lavă de cer. Sus, gen. Nu punem cu puncte lava, că nu-i minereu. Bă, dar parcă diamantele astea s-au ascuns în pământ, mă. Bă, 50 de puncte lavă, da? Am zis. Nu! 50 de puncte lava, mă. Bă, fac diamante, eu așa știu, asta știu. Ce știi? Că lângă lavă sunt diamante. Fă tu ce șmecherie vrei, doar să nu-ți arzi tot ce ai în mână. Ceatu, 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 vreau să vă ceatu. Lava, da. Ai murit? Nu mă șofu. Ai murit? Nu, mă, nici nu mai ars lava. Era vrea. Eu vreau să văd în chat. Alexandru Barnett to dead.
Ce ai găsit? Gold, care era 10, nu? Ai găsit gold? Da. Faci mișto. Nu fac, îți arăt, mamă, dar e gold, ca lumea, direct gold de neapă. Mamă, deci Alex are 22 la 10. Hai cu diamantele alea să ne trecem. Am găsit și redstone. 27. Am găsit iron. Am găsit iron. Hai că revenim. Deci, doar unul. Deci, tu ai 27, nu? Păi stai, aveam, deci am găsit așa, iron, ce am mai găsit? Tu ai găsit... eu știu că am găsit redstone și iron. Noi am găsit așa, Dar de cum aveam eu 10 puncte? Ce găsisem de aveam 10 puncte? ai găsit și redstone. Păi și mi-am pus 10? Păi și n-ai mai găsit iron, n-ai mai găsit, ce ai mai găsit tu, mă? Gold, ce ai mai găsit? Nu, bă, stai un pic. Oh. Ce ai mai găsit? Diamante, diamante. Câte sunt? 1, 2, 3. 3 diamante. Deci 15, ai 15, 25. Păi da, ce-am găsit? Păi ce, nu înțeleg. Cum aveam eu 10 dacă găsisem decât redstone? Păi nu știu, mă, ne uităm pe filmare și vedem că n-ai zis tu că editezi acolo jos în stânga, șmecher de ăla. Nu mai fac. Melene. Lasă. Nu contește, contește să găsim. Deci, eu am 10 cu 7. Pe 7, ai mai găsit și aia? Da. 17 cu 5. Cât îi azi? Să te aud. Nu știu, să... Ma. Ma. 17. 17 cu 15. Hai, mă, zi cât e. Nu știi! Nu, cât e. 32. Deci ai 32 de puncte și eu am. Am mai găsit și gold care e 10. Deci eu aveam așa, redstone, iron, gold și lapis. Eu nu mai am torțe. Dar ce am găsit de mi-am pus? Eu am 27, să știi. Și eu 32. Bă, chiar nu mai știu. Bă, deci sunt uituc. Bine, voi dacă vedeți 18 minute pe vlog, la noi e o oră, dar asta e. Și de asta uităm. Și au foarte mulți zombi și cred că o să dau de un cave. Dar n-ai, am zis, Ce? n-ai voie în cave, am zis de la început. Da, mă, da. Și am uitat să vă spun, Doamne, ce am uitat să le zic. Mai știi când am găsit noi spawnerul ăla? Am găsit spawner noi? Da, nu mai știi? Da, am găsit spawner. Eu nu mai am torțe, hai acasă. Bă, Câte stecuri de piatră ai? câte stecuri de piatră? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 stecuri, eu am 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai să vă spun ceva pe vlog. Vreți doar diamantele să le calculăm? Că ăsta e până la urmă concurs de diamante, nu-i concurs de minereu. Da, păi, bă, așa e. Păi, și ce facem? Facem 0-0 și nu mi se pun diamantele mele.